Salutare, dragii mei! Astăzi am fost de-am achiziționat o motocosătoare de la DAC. E 2 cai jumătate și vrem să vă arătăm astăzi cum se montează. Aici în cutie ne-a pus toate accesoriile necesare. Acesta este motorul. Te rog, ajută-mă cu mânerul. Acesta este motorul cu mânerul. Aici avem mânerul care vine întotdeauna pe dreapta, aici avem butonul cu care îl pornim și totdeauna ăsta, și dacă ținem așa, o să rămână blocat. De obicei, când nu pornește, o să avem nevoie de ăsta și de șoc. Și apoi îl deblocăm. Bun, deci aici avem motorul. Așa e motorul. Vedeți? E nouă-nouță. Acum am cumpărat-o. De-abia acum am ajuns acasă. E de 2 cai jumate de la DAC, o firmă foarte bună. Zice aici, nu porniți fără să cuplați transmisia. O să vă arătăm și cum preparăm și benzina. Câți mililitri se pune la 1 litru de benzină, 25 de mililitri la 1 litru. Dar ca să nu avem probleme cu ungerea sau să nu apară anumite probleme la ea, o să-i punem 26, cu 1 milimetru sau 2 mai mult. Mililitru. Exact, 1 mililitru sau 2 mai mult. Bun. Prima dată, aici trebuie să-i montăm tija. Aici în față. Asta e transmisia. Aici avem tija. Fie sperăm să nu ne lipsească nimic, că de-abia am cumpărat-o. E prins în 4 locuri. Bun. Stai, Paul, aici. Așa, super. Orice lucru când din nou și scos din cutie arată incredibil de frumos. Bun. Bun, deci aici avem tija. Cu capătul ăsta o să vină aici, în transmisie, de la motor. Aici putem să ne punem disc, putem să ne punem firul, putem să ne punem orice accesorii dorim. Fiecare e specific pentru o anumită operație. Aici vine protecția. O avem chiar aici, e protecția, vine montată aici protecția. Cred că protecția e echipată cu, se pare că asta nu-i. De obicei, protecțiile sunt echipate aici cu ceva din fier ca să taie firul exact la dimensiunea care are nevoie. Cred că trebuie să-l montăm noi, după cum bine vedeți. Vine pusă exact așa. O să vă arătăm pas cu pas ce trebuie făcut. Avem aici și butucul cu fir. Avem și un fir de rodaj. Un fir de rodaj, cred că are 1 metru, nu o să fie tocmai de rodaj. Că îl putem folosi, are 1 metru lungime. Nu o să vi-l arăt acum, că am de gând o să montez. Și acum trebuie să punem întotdeauna tija care vine montată. Va veni cu partea în care vine discul sau în partea care vine montată cutia cu fir. Va veni în jos, iar este foarte important ca motorul să stea cu rezervorul în jos, deoarece pe rezervor are o placă în care poate să îl sprijinim. Aia este expres pentru așa ceva. Prinde șanghie, pune în jos. Atât, e super, vedeți? Acum trebuie doar să ne uităm pe instrucțiuni care sunt șuruburile care vin aici, în ea. Deci așa trebuie să vină. O dăm jos. Până jos. Ok. Aici avem șuruburile.
O să ne uităm pe instrucțiuni ce șuruburi avem nevoie. Aici avem manualul cu instrucțiuni de utilizare. Ne uităm acum să vedem șuruburile care vin puse. Avem aici anotat fiecare pas, vedeți? O să ne uităm pe cuprins ca să vedem unde îs, să vedem unde scrie introducere, prezentare, montaj. Montajul la pagina 5 începând, e punctul 5 începând cu pagina 3. Montajul. Deci noi trebuie să fim undeva la pagina 3, 4, aici 3. Datele tehnice și începe montajul de aici de jos și ne apare aici. Prima dată nouă ne arată cum să punem discul, șuruburile fiecare unde vin pusă, vedeți, sunt numerotate. Aici ne arată cum să tornă benzina, alimentare cu combustibil, deci tot. Deci noi trebuie să vedem șuruburile care ne vin puse. Avem aici cheile care avem nevoie, imbusul, cheile mici, deci tot, șuruburile, avem tot. Sper să nu ne lipsească vreun șurub. Asta e cheia. Cheia aceasta o folosim acolo în față unde strângem și discul. Avem foarte multe instrumente la ea. Bun. Deci aceste 4 șuruburi o să vină aici. Deci cred că astea sunt metric 6. O să le băgăm aici. Cred că le și putem pune cu imbus. Prinde Paulea. Mai ușor. Ține ridicat un pic. Avem aici imbusul pe care o să-l folosim. Deci toate vin împreună cu accesoriile. Nu o să strângem foarte tare ca să nu crepe suportul. Trebuie strâns cu simț. Nu punem forță foarte mare. Bun. Bun. Bun, deci primul pas pe care l-am făcut a fost să montăm asta cu motor. Apoi, al doilea pas, putem să montăm mânerul. Am lăsat pe jos, să o murdări puțin. Aici. Nu o să intre, din cauza că strânsă șuruburile. De aceea avem un imbus și aici, pentru aceste șuruburi, cu care deschidem. E strâns foarte tare. Să avem nevoie de puțin ajutor aici. O să folosesc această cheie. Vă arătăm și ceva
scheme, când nu aveți la îndemână toate instrumentele, trebuie să putem improviza în orice moment pentru a ieși din orice situație. Super. O să le desfacem. Desfacem doar partea asta deocamdată, să intre mânierul. Putem să deschidem cât de mult avem nevoie. Bun. Și ăsta, noi îl punem în poziția asta, dar fiecare dintre voi îl puteți regla după cum o să puneți prima dată cu hamul. Bun, o intra la maxim cât o trebuit. Îl putem strânge. Nu strângem foarte tare, deoarece trebuie să intre și cealaltă parte. Și apoi o să strângem cât trebuie. Bun. Avem aici cealaltă parte din mânier. Asta e forma lui. Și o să prindem așa. O să punem aici. După cum bine observați, trebuie deschis mai tare. Să intre mai greu, deoarece e prima dată când e deschis. Încă n-a intrat de tot. Cred că o să-l deschid din nou și pe ăsta puțin. Bun. O să încercăm să le punem cam pe aceea, să fie cât de cât ok. Iar acum putem să le strângem cu puțină forță. La fel, nu trebuie strâns foarte tare ca să nu crepe, că suportul ăștia sunt foarte slabi. Sunt foarte casanți. La o anumită forță, dacă depui mai mare decât limita lor, creapă. Ok. Vedem că e strâns bine. Avem aici câțiva suport. Din câte vedeți. Astea cred că sunt pentru cablu. Să prindem cablu. Acest suport. Și unul o să-l prind chiar aici. O să intre furtunul în capătul lui unde trebuie să intre. Și noi, fără forță mare depusă, îl putem pune așa. Bun, ne-a mai rămas decât să facem benzina și să punem în cap șurubul cu fir, care e foarte simplu de utilizat și foarte simplu de pus. O să avem nevoie să punem și protecția, asta am uitat, acum mi-a spus Paul. O să avem nevoie să punem și protecția. Te rog, prinde de motor, fă-o mai în spate, ușor, fă în spate, ok. Bun, deci aici avem aici protecția care o punem
aici așa. După cum observați, o să vină aici. O să putem pune mai în față, mai în spate. Asta depinde cum vrem noi, cum dorim noi. Asta în funcție de fir. Cât de mare doriți să-l folosim. Sfatul meu este să-l punem cât mai aproape de locul în care punem firul, deoarece cu cât e mai lung firul, cu atât e mai mare probabilitatea de a se înneca în iarbă. Dacă e mare iarba, cu cât e mai mic, cu atât o să fie mai puternic și o să taie mai bine iarba. Ok. Acest suport, după cum v-am zis, e montat aici. Vine montat aici. După cum bine v-am spus, vine montat aici. El aici o să fie ascuțit. Trebuie să scoatem afară cauciucul de pe el. Ăsta e foarte bun, că ori de câte ori firul o să fie scurt, vedeți, e scurt, are cam 5-6 cm. Deci dacă firul e scurt, acest dispozitiv, dacă accelerezi motocosătoarea și lovești cu ăsta de pământ, firul o să iasă afară. Și ca să nu trebuiască să oprești cosătoarea și să îl tai tu manual cu foarfecă sau cu cuțit la o dimensiune pe care nu poți să o știi cât e de mare din cauza de la protecție, de la apărătoare. Ăsta are rolul de a fi pus aici și de fiecare dată când se va învârti și va lovi cu firul va lovi aici în tăiș și la viteza pe care o are, îl va tăia exact pe unde trebuie să fie tăiat. De asta v-am sugerat și v-am sfătuit ca protecția apărătoare să fie cât mai aproape, cu cât firul e mai mic, evident nu exact atât de mic, cu cât firul e mai mic și nu e mare, o să lucreze cât mai bine în iarbă. Și acum o să montăm prima dată cuțitul pe apărătoare, are locul lui. Dacă observați, vine exact la fix. Nu o să folosesc cuvântul se vujește, e un cuvânt vechi, un arhaism. Se potrivește. Super. Avem și șurubelniță. După cum v-am spus, avem toate accesoriile necesare. Am nevoie de puțin ajutor din partea lui Paul. De aici ține exact în poziție. E în plastic, e normal să meargă puțin mai greu. E în plastic. Nu trebuie să trebuiască să strângeți foarte tare, la fel plasticul e foarte, deci se poate crepa foarte ușor. Nu o să folosim, că nu o să fie presiune, nu o să fie forțe care să lovească în ea. Noi nu o să dăm cu protecția în pământ sau ceva de genul, o să fim foarte atenți. Mai avem un singur șurub care mai trebuie pus și montat. Bun, deci am echipat protecția cu cuțitul care va tăia firul. Aici avem și apărătoarea asta neagră care se poate da oricând avem nevoie jos. Sunt 3 cleme care le trebuie apăsate simultan sau pe rând dintr-o parte sau din alta pentru a dezatașa-o. Iar apoi mai avem încă 4 șuruburi care fiecare dintre ele are câte o piuliță și vine montată exact aici unde v-am arătat. Eu personal o să pun, vedeți că avem 4 pe parte, 4 pe alta, ca să-mi fie cât mai ușor să o mut, să nu trebuiască să le tot desfac și să le tot mut. O să bag 2 șuruburi aici, cu ajutorul cărora o să pot să mut foarte ușor.
Când o să am nevoie să fie mai departe, doar o să împing încoace și o să bag aici șurubul. Când o să am nevoie să fie mai în față, scot astea două șuruburi, astea nu mai le desfiletez puțin, le împing în față și pot să mut foarte ușor așa. Bun, acum paușerul să se așeze de aici mai în față. Suportul, după cum vedeți, nu-i concentric cu gaura de la plastic și aici o mică problemă. Vedeți, gaura de la suportul metalic nu este concentric cu gaura de la suportul de plastic. De aceea o să avem nevoie puțin să desfacem în partea asta de aici. Vedeți că avem două șuruburi. O să avem nevoie doar puțin să desfacem și să le facem cât de cât, nu o să le putem face perfect concentrice, dar cât de cât să fie concentrice. De fapt am reușit fără să le desfac. Wow. Trebuie date puțin și mai în spate. Asta cred că nu o să reușesc, deci trebuie neapărat să-l desfac. Avem nevoie de acest imbus mic. Vedeți, nici nu fost strânsă tare, deci practic trebuia oricum. O să le strângem după ce montăm apărătoarea. Vedeți? Uitați. Cât de cât să fie concentrice. După cum v-am spus, nu o să le putem face perfect concentrice și ca să verificăm, încercăm să băgăm câte un șurub. Bun, aici intră, super. Deci noi o să strângem, o să punem prima dată apărătoarea. Bun, aici a intrat, o lăsăm jos, îi punem piulița. Pentru aceasta avem și cheița aceea mică. Ok, punem următorul. Super. Le punem pe toate patru. Super. Intră foarte greu aici, e spațiu foarte mic și nu ajung foarte bine. Am reușit. Mai avem încă unul singur. La fel. Am uitat să vă zic un lucru. Piulițele sunt echipate în spate cu un cauciuc mic albastru, care nu va lăsa apa să ajungă la ea când iarba este udă. De aceea cu cauciucul ăsta va veni în sus. Ok. Super. Acum o să avem nevoie de acest imbus și această cheiță mică. Cheiță de 8, metric 8 și înfiletăm pe rând fiecare șurubel. După cum v-am zis, merge puțin greu din cauza cauciucului, care nu va lăsa apa să ajungă la șurub ca să nu ruginească. După ce vom face întreg montajul, având în vedere că e nouă, nu a mai fost folosită până acum,
vom fi nevoiți să-i facem un rodaj. Asta ce înseamnă? Un rodaj înseamnă să-i facem circulația la tot motorul, ca să fie, având în vedere că acum nu a fost folosit uscat, toate furtunile tot și o să avem nevoie să îi punem 2 rezervoare și să o lăsăm să meargă în gol, să meargă motorul în gol, dar din când în când, din 15 minute în 10-15 minute, ar trebui să mai accelerăm puțin. Iar apoi este gata de utilizare. Asta trebuie făcut cu orice sculă, orice cumpărăm, achiziționăm și nou și merge pe benzină sau pe orice ar merge. Trebuie făcut rodajul. Mai avem un singur șurub. Bun. Bun, am strâns apărătoarea. Acum o să încercăm să o centrăm cât de cât. Bun, și să nu uităm să strângem șuruburile de aici jos. Șuruburile de la partea de plastic care ar trebui să facem concentrice găurile cu partea din metal. Să nu uităm să le strângem. Putem și de aici să ne mișcăm, să ne facem distanța la fir cât dorim de mare sau în funcție de discul pe care îl folosim. Bun. Nu trebuie strâns foarte tare, având în vedere că toate sunt din plastic. Noi folosim un ulei de la Rustic, e adevărat, e puțin mai scump, dar decât să folosim unul ieftin și să mergem apoi la reparații cu motocosătoarea, mai bine îi dăm ulei puțin mai scump și știm că nu o să avem nicio problemă cu el. E super. Deci cam atât am avut de montat pe ea. Acum așteptăm să vină benzina să vă arăt cum se preparează benzina. Eu pentru astăzi, după ce o să-i fac rodajul va dura în jur la 2 ore. După ce se gata primul rezervor, să nu uitați, după ce se gata primul rezervor de benzină, o lăsăm 20-30 de minute să stea, iar apoi îi vom pune, înainte să o lăsăm, îi vom pune benzină, iar apoi o vom lăsa puțin, jumătate de oră și apoi o să pornim din nou să lăsăm să-și facă al doilea rodaj, care e foarte important. Ok. Cheia de la șurub e aici. Să știți că șurubul e pe sens invers și noi, ca să o destrângem, trebuie dat în sensul opus. Observați, deja s-a desfăcut. Acestea se folosesc doar la disc, când vom utiliza discul. Asta tot timpul să folosești. Asta va veni pus aici pe steluță. Vedeți?
Iar acum o să-i punem Impuls. Îl strângem cât de tare putem. Am folosit din nou impulsul ca să blocăm. Bun, cred că e destul. Am uitat să vă zic că aici are o gaură. Aici are o gaură în care am băgat impulsul. Vedeți? Se învârte cu totul. Și are și aici o gaură. Vedeți? Deja impulsul a intrat în gaura de la unde e suportul de la steluță, care v-am zis că intră pe steluță. Și așa vom putea să înfiletăm. Deci el e înfiletat. Observați? Bun, rămâne doar să preparăm cum v-am spus. Benzina, cred că știți cu toți cum se prepară. Aici avem uleiul de la rustic, ulei roșu de la Ruris, ulei roșu. Aici avem benzina și avem 2 litri de benzină. La 2 litri de benzină vom băga 5,2 sau 5,3 de mililitri. Ok. Cu asta am terminat cosătoarea, motocosătoarea. Gata de utilizat, trebuie doar să-i facem rotajul. Vă așteptăm și la acest videoclip să dați cât mai multe like-uri, cât mai multe vizualizări și de ce nu și share și comment. Dacă aveți alte întrebări în comentarii, noi suntem gata să vă răspundem. La revedere!